Haide, nu mai sta și te holba, nu vei schimba nimic. Taci! Vreau să mă asigur că nu se vede nimic. Oh, haide, toată lumea o să vadă cum transpiri. Mă mir că poți să respiri cu atâtea pustiere pe tine. Poate nu o să mai respiri și o să mori în sfârșit. Da, mulțumesc. Foarte încurajator. Cum arăt? Groaznic, oribil, cu trunchiul ăla îndesat și gâtul scurt. Uite ce cap de bila aia, ar trebui să-ți decupezi chipul de pe cap, poate vei arăta mai normal. Uită-te la tine, nu vezi? Pomeți prea scoțiți și un nas prea mare, gene prea lungi și sprâncene prea drepte, buze mari și uscate, ochii goi, măcar încerci, normal că încerci să fii ceea ce nu ești, nu-i așa? Așa e, te văd în fiecare zi în oglindă cum încerci să te ascunzi, dar nu poți, nu poți, nu poți, nu poți! Taci! De ce am zis să tac? Am fetiță? Spune-mi! Nu sunt o fată! Am spus să taci! Vei întârzia la liceu? Nu vrei să întârzi, nu-i așa? Măcar la atât să fii folositoare. Vreau să dispari. Și eu vreau ca tu să mori. Dar, din păcate, nu o faci. Ce să spun? Lumea e crudă. În fiecare zi, în fiecare minut al existenței mele, există ființa asta insuportabilă care îmi reamintește de ce vreau să nu mă mai trezesc dimineața. Mai multe motive, dar probabil unul dintre ele fiind acum cum sunt. Fetițo, iar nu e adevărat. Știu că nu e adevărat, deci de ce mă mai gândesc? Hai, treci peste, e o zi bună. Hanoracul meu preferat a ieșit de la spălat. Când îmi surprind reflexia în geamurile mașinilor, văd picioarele scurte și groase, trunchiul ascuns de material gros și fața străină pe care o văd de fiecare dată când mă uit în oglindă. Nu știu de când a început. Nu mi-amintesc cum arătam înainte. Nu cred că vreau să-mi amintesc. Cine ar vrea să-și aducă aminte de hidoșenia aia? Vorbind serios, ar trebui să-mi fii recunoscătoare că te-am scăpat de imaginea falsă a ta. Încă mai ești aici? Nici eu nu te suport. Poate, dacă te-ai băgat sub roțile unei mașini, ți s-ar aplatiza în sfârșit pieptul. Poate și capul dacă toți suntem aici. Ha, foarte amuzant. Dar uite liceul și uite pe Marina. Pleacă. Ne vedem în pauză! În sfârșit, liniște! Când sunt cu alți oameni, rareori vorbește. Probabil e teamă că ceilalți oameni nu văd cum văd eu și nu-l aud. Liceul mă distrage surprinzător de bine astăzi, mai ales că am trecut de 3 ori prin fața unei oglinzi și nu a venit să vorbească. Probabil plănuiește ceva pentru când sunt singur. Face asta câteodată, când am zile proaste de dinainte să-l aud vorbind. Pentru că e și Marina cu mine, am avut timp să mă uit la mine în oglindă fără comentariile lui. Acum că mă gândesc, probabil ar trebui să-i dau un nume. Puki? Îmi place. Așa o să te numești de acum. A? Scuză-te, nu. Refuz. Nu o să accept un nume atât de înjositor și... În capul cui stai? Al meu. Viața cui o distrugi? A mea. Taci și acceptă-ți numele. Într-una din zilele astea, să mă asigur că nu te mai trezești dimineața. Măcar vei face ceva folositor odată în viață? Sunt în fața oglinzii, din nou. Problema de azi este că nu văd nimic în ea. De obicei aș vedea o față străină, dar similară cu ceea ce recunosc drept eu. Astăzi, în schimb, e de parcă cineva mi-ar fi cenzurat fața. Încerc să mă concentrez pe un detaliu existent, dar cumva îl uit imediat ce l-am văzut. Foarte enervant, mai ales când încerc să mă machiez. Oh, asta e nouă. Crezi că niște rimele îți va salva hidoșenia? Oh, sau cumva încerci să fii fată? Nu ziceai că nu ești o fată? Ești un băiat, nu-i așa? Asta zici în fiecare zi. Taci. Căuți atenție atât de tare încât te prefaci că suferi dimineața când te uiți în oglindă. Dispari. Cum a dispărut peste noapte scârba ta de sânii tăi? Ha? O nenorăcită, o neprihănită, care caută atenție, asta ești! Milă, cauți milă, dar o scârbă ca tine nu are de ce să primească nici măcar o fărâmă de afecțiune. Ți-am zis să dispari. Nu, n-am vrut să sparg oglinda, dar e liniște?
Printre crăpături pot să văd pentru prima dată în câteva săptămâni chipul meu. Acolo sunt eu. Am gene lungi feminine, dar azi nu mă deranjează. Pomenți înalți care ar fi ascuțiți dacă aș mai pierde în greutate. Sprâncene drepte, masculine, care se potrivesc cumva. Nas mare, borcănat, dar nu e străin. Singurul lucru bizar e expresia goală, lipsită de viață, dar nu contează. Acela din oglindă sunt... Eu! Dăm drumul? Nu pot să cred că un băiețel speriat și inutil ca tine chiar a încercat să scape de mine. Nu mă lua cu tine. Te rog. Cred că a venit vremea să ne cunoaștem mai bine. Să te cunoști mai bine. O să-l bat pe Puki. Puki? Unde e? Stai, de fapt am vreo rană... Sunt transparent? Ok. E ok? Of, aș aprecia dacă nu mai mi-ai stricat liniști. Arăți mai mizerabil ca de obicei. Sunt transparent? Ăla e cumva corpul meu? Da. Aici suntem pe teritoriul meu, deci ți-am revocat privilegiile de corp. Ar trebui să fii fericit, doar asta cer de ani întregi. Corpul greșit, nu-i așa? Un corp greșit e mai bun decât asta. Distrează-te pe aici, dar nu mai sparge lucruri. Pa! Stai, nu pleca. Perfect. Iar sunt singur. Nu am mai dat de Puki în ultimul timp. M-am obișnuit cu transparența mea. Am un contur, sunt un fel de sticlă goală, dar nu se simte rigid. E atât de ușor, e de parcă nu mai am nicio limită, nicio inhibiție. Am ajuns la ipoteza că acesta e sufletul meu. De aceea e instabil. Nu am o formă fizică pentru că nu-mi doresc să am. Puki a avut dreptate. Acum că am scăpat de costumul de carne și oase, chiar pare că am rezolvat toate problemele pe care le aveam. Așa cred? De fapt, așa sper. N-am scăpat de nimic. Ar trebui să fie cea mai formă crudă a existenței mele, nu? Acest suflet sau ce-o fi. Dar e atât de străin și rece, atât de gol. E obositor să umblu pe plajă fără picioare care să mă susțină. Nici măcar vocea nu mi-aparține. Cum îți place interiorul minții tale? Trebuie să spun, ar trebui să mai lucrez la Feng Shui. Nu-mi inspiră prea multe. Poate dacă ai avea ochi, ai aprecia mai mult arhitectura locului. Păcat că ai renunțat la ei. Corecție? Tu mi-ai luat cu restul corpului meu? Îmi plăceau ochii. Erau frumoși. Tu nu ți-ai mai vrut corpul, deci nu o să las o formă fizică așa pe aici fără ocupant. Nu mai avea cine să ocupe forma asta oricum. Dintr-o dată simt o nostalgie să văd prin proprii mei ochi. Aș putea să ți dau înapoi dacă îi vrei, dar va trebui să începem trecerea. Trecerea? Nu știu să denumesc chestii, ok? Nu ai fost niciodată tu în corpul în care te-ai născut, nu-i așa? Te aud de fiecare dată cum plângi și încerci să-ți mulci pielea de pe tine. Patetic, pot spune. Locul acesta e cea mai adâncă parte din sufletul tău, ok? Cel mai ascuns loc. Cream că dacă te aduc aici, vei vedea forma în care visezi că existi. Imaginează-ți cât de surprins am fost să aflu că nu ai nicio formă. Tu chiar ai încercat să mă ajuți? Nu-mi vorbi așa. Să nu uităm cine te consolează când ai crize de plâns. Bine punctat. Deși credeam că faci asta pentru că nu mă suporți. Și e asta? Dacă toți suntem la capitolul confesiuni, cine ești? O bucată din tine. De aceea pot să-ți iau forma fizică. Îți promit, nu ești nebun.
Ești doar mizerabil. O să mă prefac că te cred și că nu-mi pierd mințile. Gândește-te la mine, ca la sinele tău fără filtru. Folositor în situația actuală, greu de navigat prin viață, în schimb. Dar asta e o problemă pentru altă zi. Astăzi îți găsim corpul. După ce rezolvăm aici, poți decide dacă vrei să te întorci în lumea de afară și să încerci să ajungi la imaginea ta interioară sau să continui să fugi de adevăr și o să rămâi mizerabil toată viața așa cum ai fost până acum. Nu pot promite că îți va plăcea procesul, nici mie nu mi-a plăcut să te aduc aici. Celălalt eu m-a rugat să o fac, a zis că o să mă ajute, că o să te ajute. Hai să nu începem cu cine e adevăratul sine. Habar n-am ce s-a întâmplat, dar ceva mai bun de făcut n-am. Aștept ochii ăia. Cumva o să fie doar o pereche de ochi plutitori până găsesc restul corpului? Nu cred. Sper că nu. S-ar putea să doară puțin. A mers mai bine decât mă așteptam. Ce crezi despre lumea noastră? Oh, wow, e haotică? Parcă mai bine... Capul! Gânduri rapide. Ar fi o idee bună să nu stai pe canalul principal de gânduri. Acum, vezi clădirea aia din spate de tot? Clădirea aia se ocupă cu percepția asupra sinelui și... A noastră e cam în paragină. Dar acum ești aici și o putem restaura. Ar mai trebui să știu despre locuri periculoase. Să nu cazi în găurile alea mari din față. Sunt găuri de depresie. Nu e amuzant în ele, crede-mă. Am fost blocat într-una 3 săptămâni. Și în afară de asta, cum vezi, diferite clădiri reprezintă diferite părți din subconștient. Acum undeva, uite, în centru arhivat de traume și pe lângă e banca de amintiri acolo. Voiam să te aduc aici cu niște amintiri vechi, dar cineva a ridicat ziduri în jurul lor ca să nu le mai poată accesa. Scuze, asta ar explica pierderile de memorie. Am ajuns! Bun venit la percepția sinelui! Abia mai stă în picioare. Ești sigur că îl putem repara? Nici măcar nu-mi dau seama ce ar trebui să fie. Sper. Suntem în mintea noastră. Teoretic ar trebui să avem putere totală asupra fiecarei părți din oraș, dar te-ai distanțat mult de locul acesta. E vina mea. Nu ar fi trebuit să mă comport așa cu tine. E ok. Suntem aceeași persoană până la urmă. Oarecum, nu prea pot fi supărat pe mine. Deci, cu ce începem? Chiar nu știu. Era altă parte din noi cu care m-am sfătuit înainte să vin să te iau, dar ne-am contopit deja și nu știu ce să fac. Credeam că dacă nu o să mai fiu agresiv, voi putea să te ajut. Deci, nu avem șanse de salvare? Îmi pare rău. Oh, am crezut... Până acum am luat-o drept un moft, o fiță de-a mea. Credeam că tot ce simt e pentru că m-am condiționat să cred asta. Ți-am spus multe lucruri oribile. Erau adevărate despre mine, nu despre tine. Era doar teamă să le admit. Să admit că eu sunt greșit. Că și fără corp sunt o greșeală. Am vrut să-ți iau corpul prima dată. Nu-mi păsa dacă m-aș fi urât pentru restul existenței, că mi-aș fi mutilat fața și corpul. Voiam doar... Din experiență proprie, nu recomand partea cu mutilarea. Știu că nu recomanzi, eram acolo. Suntem aceeași persoană. Ai uitat? Atunci, de ce te mulțumești cu corpul ăla? Cred că suntem de acord că nu ne reprezintă. E tot ce știu. Tu m-ai adus aici pentru o schimbare. Hai să facem o schimbare pentru toată lumea. Nu ești singurul eu de aici, nu? Din oraș mă refer. Nu.
Când ai plecat din oraș, a trebuit să ne distribuim ca să menajăm diferite părți ale subconștientului. Eu am fost trimis să te aduc înapoi pentru că ne prăbușim. Ai văzut și tu câte găuri sunt. O să ne înghită cu totul dacă nu rezolvăm ceva. Iar multe găuri au început din jurul percepției sinelui. Hai să vedem cum e interiorul. Poate putem să salvăm câteva lucruri de acolo. Minunat, altă oglindă. Nu o sparge și pe asta. Îmi aduce aminte de oglinda din Harry Potter. Acum că spui... Chestia aia cu controlul asupra orașului? Ceva de genul. Cum de nu ne vedem în oglindă? Vampiri. Ar fi trebuit să te las sor pe plajă. Se întâmplă ceva. Ar fi un moment bun să menționez că nu sunt narcisist, dar dacă ce văd în oglindă ar trebui să fim noi, pot să mă cer în căsătorie singur? Revenim la asta mai târziu. Perfect. Avem imaginea sinului. Ești fericit cu imaginea asta? Oh, sunt în extaz. La fel aici. Cum facem imaginea? Partea cealaltă din noi, înainte să ne fi contopit, mi-a spus că după ce avem imaginea finală, trebuie să asamblăm corpul. Cu ce să-l asamblăm? Probabil cu părțile astea de... vai. Avem o grămadă de membre, o grămadă de organe interne, o grămadă de unghii și dinți? Cumva nu e cel mai ciudat lucru din ultima vreme. Aha. Ok. Păi, eu te las pe tine să alegi. Între timp, eu o să mă pun pe picioare și o să văd ce pot face să repar clădirea. Încearcă să nu alegi ceva foarte diferit de corpul actual. Când te întorci afară, dacă va fi o diferență prea mare, ne vom întoarce la punctul de pornire. Să arate ca ce e în oglindă, dar și ca noi. Mă ocup. Spor la curățenie. Trunchiul ăsta nu se potrivește deloc. Prea subțire. Nu sunt eu, nu sunt eu. Nu sunt eu, nu sunt eu. Nu sunt eu. Oh. Ei, ăsta se potrivește. Restul poate să dispară. Dacă stau să mă gândesc, toate părțile astea, pe toate le-am văzut în oglindă la un moment dat. Din cauza unor hălci de carne patetice, plângeam eu până vomitam. Inutil, păcat că nu pot face asta și în viața reală. Ups, era să rup perechea bună de mâini. Am reușit să repar coloanele principale de susținere. Acum nu mai stăm să ne cadă tavanul în cap. Oh, văd că te distrezi. Eu de asta am încercat să mă autodistrug de la niște picioare mai rotunde, de la niște perechi de mâini prea delicate. Ai avut dreptate. Sunt patetic. Uite și tu cât de ușor e să le rup, cât de ușor dispare iluzia și eu. Am stat ani de zile în corpul greșit. Afară tot în corpul greșit vom fi. Știu, dar e o diferență acum. Vezi asta? Organe interne? Sunt alese de mine, de noi. Acum știu cine sunt în interior. Aș fi fost surprins dacă nu aveam organe interne la interior. Sunt de acord cu tine oricum. Iar acum avem o imagine alesă de noi, mai mult sau mai puțin întreagă. Deci ajută-mă să le car pe toate în fața oglinzii. Uite, un corp. Corpul nostru. E al nostru, suntem noi, sunt eu. Și cred că pot să-l fac așa și afară. Puki, am reușit. Puki? Se simte cald?
Nu mai suntem separați acum, nu-i așa? Atunci ar fi bine să plec. Orașul nu mai e închis. Îți promit că îi voi găsi și pe ceilalți și că voi distruge pereții din jurul amintirilor. Mulțumesc pentru tot, chiar și pentru certuri. Acum că ai dispărut, e ciudat de singur aici. Nu singur, personal. Așa ar trebui să fie. Îmi place corpul meu, euul din interior. Sper să-l pot aduce la exterior. Cum ajung la exterior? Am venit aici printr-o oglindă și am o oglindă nespartă în fața mea. Cum nu mai e nimeni aici să obiecteze distrugerea de proprietate a subconștientului, presupun că nu am pe cine să enervez. Data viitoare, când vin aici, va trebui să repar locul ăsta. Până data viitoare, subconștient. Au, au, au! Am naibii de sticlă. M-am tăiat. Chiar am spart oglinda, o să mă omoare mama. Mă văd în oglindă. Pare atât de greșit. O să rezolv genele astea kilometrice acum. Mult mai bine. E mai aproape de mine. Chiar dacă e puțin, chiar dacă nimeni altcineva nu va observa, e destul pentru mine. Pentru acum.